Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Am o întrebare pentru voi. Ce-ar fi dacă ai putea să-ți cumperi un telefon cu caracteristici flagship la preț de telefon entry spre mid-range? Pare un vis, nu? Ei bine, răspunsul se poate afla în cutia asta. Este vorba de Poco X3 NFC sau NFC. Și da, se numește NFC pentru că are NFC integrat. Hai să vedem ce poate să ofere acest telefon dincolo de ceea ce putem vedea pe hârtie sau, mă rog, pe cutie. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Dar înainte de a trece la treburile noastre, în cazul în care îți place aventura și vrei să-ți clătești ochii cu peisaje, poți să te abonezi la canalul nostru care se numește România din dronă, iar acolo poți vedea diferite orașe sau diferite scene cinematice trase cu drona și bineînțeles cu GoPro-ul. Cam așa arată cutia lui Poco X3 NFC și da, este puțin tăvălită pentru că aceasta este o variantă de prezentare, însă este foarte apropiată de varianta retail. Deci ceea ce veți vedea în această cutie veți vedea și în varianta din magazin. Modelul meu este de 6 GB cu 64 de GB ROM sau spațiu de stocare intern, însă există și varianta cu 128. Avem High Resolution Audio și îmi place această exprimare cu acces ușor la aplicațiile Google pe care le folosești mai des. Oare este sau nu o furculiță băgată în coasta cuiva? Ar putea fi. Hai să dăm cutia deoparte. Suntem întâmpinați de un plic. Pare să fie o husă. Ia să vedem. Să vedem. Hârtii, neinteresant. Și mai multe hârtii. Iar aici avem o husă. Este o husă cam urâtă, sincer să vă spun. Are așa o tentă, nici fumurie, nici albastră, dar hei, e o husă și îți poți proteja telefonul. Hai să vedem ce mai găsim înăuntru. Pe lângă telefonul în sine, care arată foarte interesant, una bucată încărcător de 33 de W. Wow! 33 de W în acest segment de preț este ceva foarte, foarte drăguț. Mai departe avem și cablul de date USB tip C la USB tip A. Seamănă cu cel de pe Mi 10T Pro. Acum că am văzut ce găsim în cutia telefonului, hai să vorbim și despre acesta în sine. Prima oară vom vorbi despre materialele de construcție, dar și despre designul lui, pentru că după cum puteți observa, este o leacă diferit față de ceea ce găsim pe piață. Și în videoclipul anterior am spus că telefoanele sunt cam plictisitoare în ultima vreme. Și ăsta e la fel, doar că are o fărâmă în plus, ceva acolo care să îl facă diferit sau ca să iasă puțin în evidență. Plastic pe spate, ramă de aluminiu și Gorilla Glass 5 pe față. De asemenea vine cu o folie de protecție preaplicată, este o folie de plastic, așadar ai foarte mare grijă. E foarte bine finisat, nu am bavuri, nu am muchii, stă foarte bine în mână și spre deosebire de alte telefoane de mărimea aceasta, cumva se simte el în sine foarte bine. Iar ca să-l compar cu ultimul telefon pe care l-am avut la review, unghiurile de aici, de pe margini, nu sunt atât de agresive și cumva îți dă senzația că telefonul este plat în sine. De asemenea, nu avem locul acela între baterie și capac și când apăs pe el, nu-mi dă senzația de gol pe dinăuntru, ci sună a plin. În ceea ce privește construcția, sincer sunt destul de mulțumit. Îmi place, este foarte confortabil de ținut în mână, atât în poziția normală, cât și în poziția landscape atunci când te joci. Ceea ce mi se pare un plus. În schimb, persoanele care au mâna mai mică vor trebui să facă ceva gimnastică să ajungă în partea de sus a ecranului. Hei, asta este perioada în care trăim și astea sunt trendurile în ceea ce privesc telefoanele mobile. Pe partea software, telefonul vine din fabrică cu Android 10 și ultima versiune de MIUI. Ecranul principal găzduiește Google Feed în extrema stângă, iar spre deosebire de Xiaomi, aplicația pentru home screen este Poco Launcher. Performanța device-ului este dictată de un procesor mid-range Snapdragon 732G pe 8 nanometri, alături de 6 GB RAM. Varianta din fața voastră are 64 de GB memorie internă, însă există și varianta de 128. Ambele modele suportă adăugarea unui card microSD, dar pentru acest lucru trebuie sacrificat un slot SIM, telefonul având sertar hibrid. În ceea ce privește gaming-ul, nu am rămas impresionat. În ciuda soluțiilor de răcire cu lichid și a straturilor de grafit, Asphalt 9 a rulat cu sacadări destul de dese cu setările standard și aplicațiile din fundal oprite, experiența fiind pe măsura chipsetului.
Lucrurile au stat puțin diferit atunci când am folosit modul Game Turbo. Aplicația optimizează conexiunea Wi-Fi, mărește senzivitatea și timpul de răspuns al digitizerului și închide aplicațiile din fundal. Ultima opțiune putând evident fi executată și manual. Cu toate acestea, am observat o îmbunătățire în gameplay. Jocul a fost un pic mai fluid, în schimb am pierdut puțină calitate vizuală, ceea ce mă face să cred că aplicația mai face ceva modificări în fundal, dincolo de opțiunile din interfață. În final, jocurile mai puțin solicitante vor rula fără absolut nicio problemă. În ceea ce privește navigarea prin aplicații, multitasking-ul este fluid, iar tranziția între aplicații este fără cusur datorită celor 6 GB RAM. Chiar dacă nu este un smartphone orientat către gaming, acesta poate satisface cerințele chiar și celui mai înfocat consumator de multimedia, texting, rețele de socializare și așa mai departe. Mergem mai departe către departamentul camerelor. În ciuda segmentului din care face parte, Poco nu s-a zgârcit la acest capitol. Camera principală este de 64 de megapixeli f1.9, alături de care mai găsim o lentilă ultra-wide f2.2 cu senzor de 13 megapixeli și în final două lentile, una macro și una depth, ambele de 2 megapixeli f2.4. Hai să vorbim acum și despre calitatea foto. Camera principală reușește să scoată fotografii foarte bine expuse, balansul de alb este autoselectat corect, culorile sunt vii și apropiate de realitate, ceea ce mă bucură să văd în acest segment de preț. Dar, atenție, chiar dacă este un senzor de 64 de megapixeli, modul standard în care acesta scoate fotografiile sunt de 16 megapixeli. Pentru a folosi modul Ultra HD trebuie să folosim modul de 64 de megapixeli din aplicația camerei. Iar aici am observat un comportament ciudat. Aceeași fotografie, în aceeași condiție de lumină, cumva detaliile sunt foarte asemănătoare. În schimb, rezoluția sau dimensiunea imaginii în sine este evident mult mai mare, de la 16 la 64 de megapixeli. Cu toate acestea, având în vedere telefonul acesta, nu mă deranjează mica diferență de detalii între cele două moduri, 16 versus 64. Hai să vorbim și despre celelalte camere. Cea ultra-wide nu m-a impresionat. Avem ceva distorsiune a imaginii, însă softul se ocupă de corecția acestor mici probleme și nu m-a deranjat atât de mult cât m-a deranjat faptul că în momentul în care vreau să folosesc camera ultra-wide, telefonul are ceva lag, stă și gândește, parcă uită unde are camera pusă sau uită că o are instalată. Evident, acest lucru este dictat de software și probabil pe viitor, într-un update, se va rezolva și această mică situație. În final, hai să vorbim și despre cele două camere, macro și depth. Prima nu este extraordinară, este probabil pusă aici doar ca să fie și să aibă acel branding de quad camera. În schimb, nu este o cameră foarte rea. Nu avem capabilități de autofocus, însă poți să te apropii până la 2 cm de un subiect. În final, camera depth evident este folosită pentru acel efect de bokeh și după cum puteți vedea din poza afișată pe ecran, subiectul este foarte bine conturat și foarte bine scos în evidență față de fundal. Acum hai să vorbim puțin și despre capitolul video. Telefonul este în stare să filmeze 4K 30, Full HD 30 sau 60 de cadre pe secundă. În experiența pe care eu am avut-o, ei bine, am fost mulțumit cu Full HD 60. De ce? Pentru că telefonul în sine nu are stabilizare optică, are doar stabilizare electronică. Iar la o rezoluție 4K, telefonul tinde să se încingă pe partea din spate, bateria se consumă ceva mai repede, cel puțin device-ul pe care eu îl am aici, și atunci nu recomand pentru că nu o să ai o calitate foarte bună. Dar mă mulțumește foarte mult rezoluția Full HD 60 de cadre pe secundă. Dacă ai și un gimbal sau dacă ai un grip de care să atașezi telefonul ca să poți să tragi cadre ceva mai cinematice și ceva mai stabile, e bine, este device-ul perfect pentru startup-ul unui vlog, pentru vacanță sau, de ce nu, să poți să filmezi absolut ce vrei tu. Și atunci, jos pălăria, nu am ce să comentez, cel puțin în acest segment de preț. Să știți că n-am uitat de display, însă am un motiv pentru care l-am lăsat la urmă. De ce? Pentru că ceea ce ați văzut până acum am întâlnit și la alte telefoane destul de accesibile, să spunem așa. Însă, ce îl diferențiază pe Poco X3 de restul competitorilor, ei bine, este ecranul. Avem un IPS, Full HD+, HDR10 la 120 de Hz. Este un panou mai mult decât suficient, iar în acest segment
sub 1500 de lei mai rar întâlnit, cel puțin pe piața noastră din România. Uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Mai rămâneți puțin cu mine pentru că vreau să discutăm despre ceea ce înseamnă acest telefon în raport cu ceea ce am văzut pe piață anul acesta. Și bineînțeles, întotdeauna o să existe două tabere. Tabere care vor spune: băi Dragoș, da, îți place prea mult telefonul ăsta, te-au plătit cei de la Xiaomi, te-au plătit cei de la Poco și așa mai departe. Și vor exista și tabăra persoanelor care chiar sunt încântate de acest dispozitiv. Acum, mindset-ul pe care eu mi l-am implementat sau am încercat să mi-l implementez este următorul. Am încercat să privesc acest telefon obiectiv, dar nu din perspectiva mea, a unei persoane care are pe mână diverse telefoane și high-end și flagship și entry-level și așa mai departe. Am încercat să privesc acest telefon din perspectiva unei persoane care nu a avut un flagship, care nu a avut pe mână telefoane scumpe și atunci am spus: băi, tranziția de la un entry-level și un mid-range obișnuit la acest telefon este destul de mare. Poate că nu este un upgrade considerabil, însă acest telefon îți dă un gust foarte, foarte mic din ceea ce înseamnă o experiență flagship. Și prin asta mă refer: difuzoare stereo, fast charge, baterie mare, ecran de 120 de Hz. Persoanele care nu sunt neapărat entuziasmate de tehnologie sau persoanele care nu își permit să-și cumpere telefoane foarte scumpe vor vedea acest telefon ca singurul pod între bugetul lor și o experiență flagship. Și atunci de asta m-am entuziasmat foarte mult când am pus mâna pe acest telefon, pentru că oferă ceva ce nu toate telefoanele din acest segment pot. În încheiere, evident că nu o să vă spun să mergeți să dați năvală și să băgați mâna până la buzunar și să rupeți ușile magazinelor ca să cumpărați acest dispozitiv. Dar când vine vorba de o recomandare, ei bine, acesta ar fi prima mea opțiune. De ce? Prețul scăzut și capabilitățile destul de interesante pe care le are, cele pe care le-ați văzut ceva mai devreme în acest videoclip. Și nu este un telefon care excelează la un capitol, este mai mult ca un briceag. Mai fac o poză bună, mai ascult niște muzică, mai încarc repede, mă mai ține puțin bateria până diseară și așa mai departe. Este mai mult o unealtă destul de interesantă și cu niște capabilități multimedia destul de bune, din punctul meu de vedere. Evident, vreau să știu și părerea voastră în secțiunea de comentarii de mai jos, iar până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru link-uri utile și prețuri actualizate. Iar întrebarea mea pentru voi este: dacă ați fi avut un flagship, ați face downgrade la acest telefon? Sau, dacă aveți un mid-range, ce părere aveți despre acest telefon ca un înlocuitor a ceea ce aveți voi în momentul acesta?